Salutare, sunt Robert și bine ați venit la podcastul nostru. Locul unde o să vorbim fără filtru despre oameni, viață și evenimente. Aici nu o să vezi doar partea frumoasă de pe social media. Evenimentele nu sunt doar despre iubire, sunt despre bani, stres și alegeri greșite. Astăzi vorbim cu un om care vede din culise tot și vreau să știu din partea lui cum este viața din background. Îl am alături de mine pe Răzvan, omul care vede totul din spatele Ballroom Evelyn. Salutare, Răzvan! Salut, numele meu este Răzvan, sunt directorul la Evelyn Ballroom. Spune-mi, hai să începem direct, să intrăm în pâine. Cum a luat naștere salonul vostru? Saloanele noastre au luat naștere în urma unei ambiții comune a mele și a părinților mei, precum și a soției mele, de a crea un loc memorabil pentru cei care doresc să-și organizeze momentele frumoase din viața lor. Deși începuturile au fost destul de grele, deoarece singura persoană care chiar știa despre ce este vorba era soția mea, care a lucrat în domeniul bucătăriei. Eu veneam din domeniul cazinourilor, părinții mei aveau afaceri imobiliare sau grădiniță. Am luat totul ca pas cu pas, le-am învățat pe parcurs. Cred că plusul nostru a fost adaptabilitatea la cerințele clienților noștri, precum și flexibilitatea noastră asupra cerințelor lor. Ați avut în timp de unde să vă inspirați sau care a fost inspirația? Da, sincer să fiu, avem un prieten de familie din România, având 3 saloane de evenimente în București. Inspirația și calitatea pe care am adus-o aici a fost inspirată de acolo. Spune-mi, te rog, Răzvan, ce diferențiază salonul vostru față de alte saloane din zonă de evenimente? Ceea ce cred eu că ne diferențiază este atenția la detalii, flexibilitatea în organizare și experiența pe care o oferim fiecărui client. Punem accent pe eleganță, servicii complete și pe o echipă implicată care tratează fiecare eveniment ca fiind unic. Spune-mi, Răzvan, care sunt cele mai populare tipuri de evenimente pe care le organizați la Evelyn Ballroom? Cele mai populare evenimente la noi la Evelyn Ballroom sunt nunțile, botezurile, aniversările, petrecerile corporative, majoratele, precum și petreceri multiculturale. Ce capacitate are salonul vostru sau saloanele? Deci, saloanele noastre, cel mare găzduiește și 96 de persoane, cu un ring generos de dans, precum și cel mic 72 de persoane. Ce servicii oferă Evelyn Ballroom pentru clienților? Avem 3 pachete, pachetul standard, all inclusiv și super all inclusiv. Basic-ul este închirierea sălii, all inclusiv înseamnă tot ce ține de aranjamentul sălii, servicii ospătari, barman, 3 feluri de mâncare sau 4, depinde la alegerea clientului, precum și pe toată durata evenimentului tot ce înseamnă soft drinks-uri, alcool, cafele. Iar pachetul super all inclusiv este alcătuit din all inclusiv, precum și serviciile de foto, video, DJ, live band, artificii, fum, 360, dansatoare orientale. Multe saloane de evenimente colaborează cu prestatori de servicii. Voi cum vă alegeți organizatorii, prestatorii de servicii la Evelyn Ballroom? Având o experiență de 4 ani și jumătate în acest domeniu, colaborăm cu foarte mulți prestatori de servicii din toate domeniile. Am încercat să selectăm și să aducem lângă noi pe cei mai profesioniști și serioși prestatori de servicii. Cât de importantă este colaborarea cu prestatorii de servicii? Din punctul meu de vedere este foarte importantă, mai ales ținând cont că avem pachetul Super All Inclusiv, în care noi garantăm profesionalismul și seriozitatea colaboratorilor noștri. Consider că este un lucru foarte important. După atâția ani în care ați avut atâtea evenimente, ți-a rămas vreun
eveniment întipărit în minte ca cel mai bun eveniment la care ai fost sau pe care l-ați organizat? Cu siguranță cel mai frumos eveniment și memorabil pentru mine a fost nunta mea. Ai făcut în acest salon? Organizată, da, în salonul nostru. Pe lângă că a fost ceva emoțional și sufletește, clar, pentru mine a fost cel mai frumos eveniment. Cum menține Barroom Evelin standarde ridicate ale serviciilor? Tot timpul încercăm să ne emulăm pe cerințele din trending, precum și folosirea unei materii prime de top, a serviciilor de top. Mâncarea este întotdeauna fresh la Barroom Evelin? Proaspătă, da. Tot timpul folosim produse proaspete și de cea mai înaltă calitate. Ce sfaturi ai pentru cineva care vrea să organizeze un eveniment la Evelin Barroom? În primul rând, nu neapărat la Evelin Barroom și în general, ei sfătuiesc să se ghideze după recomandări, după experiența salonului, după seriozitatea și calitatea oferită de salon. Să spunem că am un eveniment de 400-500 de invitați și aș vrea să colaborez cu Evelin Barroom. Cum o poți ajuta? Cu siguranță te-am putea ajuta să organizezi un eveniment de asemenea învergură, deoarece avem o experiență de câțiva ani. Datorită cererii foarte mari, ne-am axat și pe catering. Pe catering, ceea ce înseamnă servire, mâncare, precum și datorită colaborării noastre cu diferite saloane cu o capacitate mult mai mare, am putea să te ajutăm să organizezi un astfel de eveniment. Știu că în Marea Britanie se pune foarte mult accent pe programul de funcționare ale sălilor de evenimente. Cum gestionezi situația? În primul rând, clar, încercăm să respectăm și să urmăm tot ce înseamnă legislația Marii Britanii. De exemplu, noi ca și locație avem o licență de muzică până la 1:30 noaptea, dar există posibilitatea de prelungire a 40 de evenimente pe an. Se face o cerere cu 10 zile în prealabil, iar răspunsul îl vom primi cu 3, până la ora 3. Am văzut că la intrare aveți full rating 5 din 5. Se obține greu? Nu consider că se obține greu, dar nu am urmat decât niște pași legali cu ajutorul unui City Advisor de la Consil. Când la deschiderea salonului am fost nevoiți să aplicăm pentru inspecția de Food and Hygiene. Ce înseamnă inspecția Food and Hygiene? Înseamnă ca personalul din bucătărie să aibă level 2 Food and Hygiene, ospătarii, precum și barmanul. Și la scurt timp am primit vizita unor delegați de la Consil pe partea de Food and Hygiene, o inspecție. Domnii au verificat tot ce înseamnă bucătărie, bar, salon și datorită constatării a ceea ce au văzut, am primit cele 5 stele, 5 din 5. Bravo, felicitări! Mulțumesc! Dar în ceea ce privește vânzarea alcoolului, știu că există o altfel de licență. Da, sunt două tipuri de licență, licența de locație și personal license, care îți dă voie să vinzi alcool în locație. Ceea ce înseamnă personal license-ul deții tu ca și director. Există După un anumit examen pe care îl dai cu organele abilitate. Există doar pe director licența sau o pot face și eu? Nu, o poate face oricine. Eu am zis director deoarece eu sunt cel care are personal license la mine în locație. Am înțeles. Deci oricine poate aplica pentru licența de alcool în UK, în Marea Britanie. Da, oricine care urmează cursul și dă examenul pentru personal license. Crezi că există mai avantajos să ai mai mulți oameni cu licență pentru alcool având un
Nu există avantaj sau dezavantaj, deoarece pe fiecare locație nu poți să ai mai mult de un personal license, de o persoană care are pe personal license. Super, bine de știut. Cum promovezi afacerea? Păi dacă o luăm de la începuturi, cu siguranță domeniul online ne-a ajutat foarte mult, dar în decursul anilor de activitate, datorită draftului bogat de clienți, ne bazăm foarte mult pe promovarea din gură în gură a clientului, ceea ce consider că este cea mai palpabilă și arată seriozitatea și calitatea pe care o oferim. Câți clienți vă vin din online și câți din gură în gură, cum s-ar spune? Cu siguranță la început online-ul ne-a ajutat foarte mult, dar pe parcursul anilor de activitate generează mult mai mult evenimentele recomandate din gură în gură. Mă refer la comunitatea românească în special, iar la petrecerile multiculturale cred că mult mai mult ne ajută la ora actuală online. Ai creat ceva sau voi ați creat ceva pentru comunitatea românească? Cu siguranță am încercat și am și avut câteva evenimente, de exemplu eveniment de caritate. Pe această cale vreau să-i mulțumesc preotului Ștefan din Walsall, precum și lui Robert, patronului de la Marion Ltd, depozitul românesc din Birmingham. Am avut deschidere de cărți. Da, încercăm să ajutăm și să ne implicăm cât mai mult în tot ce înseamnă domeniul civic în comunitatea românească. Aveți vreun plan de dezvoltare profesională pe viitor? Cu siguranță ne gândim, datorită cererii mari de evenimente la scară mai largă, dorim să găsim o locație mai mare, într-o zonă în care să ne permită și licența să ținem mai mult. Deoarece noi, ca și comunitatea românească, suntem obișnuiți să stăm până la 4-5 dimineața și datorită acestui fapt mi-aș dori o locație care să-mi permită licența până mai spre dimineața. Descriem salonul tău în 3 cuvinte. Rafinament, bun gust și calitate. Am o probă în acest podcast. Se numește Răspuns rapid. Vreau să răspunzi fără să te gândești prea mult. Ești pregătit? Cum să nu? Nuntă de zi sau de noapte? De noapte. 100 de invitați sau 300 de invitați? 300. Decor minimalist sau de lux? Deluxe. Mir implicat sau lasă totul la organizator? La organizator. Ce nu ai accepta niciodată de la un client? Trecerea la linii de bun simț. Iar acum că am ajuns la final, vreau să vă mulțumesc foarte mult că ați stat alături de noi și, în ultimul rând, vreau să mulțumesc Evelyn Ballroom, Smile Factory Events și Brănescu Dan Fotografii. Nu uitați, share, like și subscribe. Pe mai târziu.